Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition. Numele meu este X, sper că aveți 15 și da, cred că nu m-am auzit la început, dar asta e. Vedeți că am un cal, mi l-am făcut tot, cu ușa, cu armură de piele și da, am armura care am avut-o și în filmarea trecută. Și na, eu zic să începem. Stați un pic să mă scot din opțiunea asta. Bun, perfect. Și hai să începem. Da. Aici știți de peștera aceea. Da, nu prea chiar să mă duc în ea. Pam, pam. Vedeți că mi-am schimbat textura de oraș, o nouă textură normală de Minecraft. Aici mi-aș pune ceva. Să putem ce trebuie la casă. Dirt. Da. Mi-am ales din prima oară asta, ferăria. Să înlocuiesc. Da, aici vedeți că e pește. De aici ceva. Stați un pic. Merge. Intrat în funcțiune largă. E, de unde celălalt? Ah, da, deja eu am un stack. Nu știu de ce am venit să mai sap. Dar n-am știut, când am intrat de mult pe serverul ăsta. Și acum o să mergem. De aici. Pam. Stai, hai să facem, să punem din asta. Cum se cheamă? Da, rosit. Da, spargem blocul. Doamne, ce lag are. Da, stați un pic, o să pres filmarea ca să scap de lag. Haide. Da, am revenit. Am scăpat de lag, ca să zic așa. Parcă mereu când filmez am lag pe server. Holy shit. Hai să vedem niște lemne ca să nu ne plictisim pe server. Și de ce să minăm un pic? A, da, stați să vă arăt ce am făcut în mina asta. Se mai taie să ușă eu. Șt. Da. Uitați, am făcut aici tita mai linia așa continuă. Da. Cei care vedeți că am făcut așa și am pus și torția să nu se spawneze zombie. Cei care nu s-au uitat la episodul trecut pe acest server, vreau să vă arăt câte ceva. Să vă arăt ceva în chesturi. Nu uitați să apăsați și butonul de like dacă v-a plăcut episodul de astăzi. Da. Înainte Bun. O să facem și o plimbare cu calul. Oh, da. Iar am uitat chestia asta. Da. Uitați aici. 2 stack-uri și 20 de iron. 8 aur. O grămadă de redstone. 11 piele. Deci cine mai intră pe server are și pentru ar și pentru tot. Deci nu duce lipsă de nimic. Și mâncare, vedeți că am un stack de cartofi și un cartof stricat care îl folosesc că poate fi așa. Deci ați văzut ce am acolo. Stai, v-am arătat și
redstone, da, și un bloc de obsidian. Și vreo 2 stack-uri de piatră. 3 stack-uri acum. Bun, să ne gândim inventoriul. Pam, pam. Tărtul acolo. 63. Aproape un stack de tărt. Să ne punem ăștia aici. Cartofi aici. Da? Să vedeți cea mai mare comoară a lumii. Ce cauți aici, mă? Priviți? Închideți ochii și deschideți. Emerald. Dar nu vreau să vă să vedem. De lemn. Vedeți că am dat de emerald. Deci, vedeți că de jos am ajuns. Un stack de morcovi. Rotten flesh. Am și o grămadă de pene de pui. Cam atât. Am vrut să vă arăt. Am făcut și un cake. Holy shit, cum se spate asta? O fac acolo, așa. Ana, am arătat. Am făcut regăleți în care am mulți faci și am făcut prăjitura. E ziua mea. Da, știu că am mai zis asta odată. Bun, perfect. Așa, lăsați un pic. Bun, deci mai am căul. Da, nici de căul nu duc lipsă. Uitați. Băi, eu nu mai am căul. Aba nu am celălalt chest. Da, 3 stack-uri și 4 stack-uri, 29 vai de viața mea. Și uitați câtă piatră. Și eu mă duc foarte bine aici. Bun, să mergem la o plimbare cu calul. Mi-am făcut și armură de piele. Și așa, cal. Au. Chillager. Am murit. Dumnezeu să-l ierte. Bun, deci vedeți că sare foarte sus. Da, hai. V-am arătat că pot. Că l-am îmbrânzit. Bun. Atât. Să mergem să ne culcăm, încă deja e noapte. Aproape noapte. Măcar acum pot să mă mai antenă pe aici. Pe aici se vede mai nașpa. Da, vedeți că n-am mâncat din prăjitură deloc. Cam mult. Am stat și am filmat. Da. Nu uitați, dacă vă place, să apăsați butonul de like, iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!